Bună dimineața, dragii mei! Începeți cu o afirmație de putere. Am încredere deplină în mine și în capacitățile mele. Și apoi puneți-vă întrebarea, cine sunt eu astăzi? În fiecare dimineață întrebați-vă în ce identitate v-ați trezit. Ce identitate acceptați astăzi? Varianta 1, varianta veche, care nu avea încredere în sine, care se considera pe locul 2 sau poate pe ultimul loc, care nu avea grijă de sine, care nu avea iubire de sine, care nu se respecta, care se critica, care era obsedată de persoana specifică, care vorbea cu prietenele despre persoana specifică ca fiind persoana care a părăsit cuplul, care nu mai este la fel de bun, care nu mai este la fel de iubitor, persoana care vorbea despre problemele sale, persoana care niciodată poate nu a fost pusă pe piedestal. Cine sunteți astăzi? Vă place această variantă pe care o povestesc? Cum vă face să simțiți când spun elemente din această variantă? Dar cum sună cealaltă variantă în care voi sunteți cele mai iubite, sunteți cei mai iubiți, sunteți cele alese, în care vă vedeți cât de minunate sunteți, în care vă admirați, în care vă respectați, în care vă lăudați, în care sunteți validate, în care oamenii se poartă cu respect cu voi, în care oamenii vă tratează exact așa cum meritați să fiți tratate, cum voi știți că meritați să fiți tratate bine. Declarați asta cât mai des, ca să arătați că sunteți varianta 2. În varianta 2 niciodată nu o să afirmați lucruri din varianta 1, niciodată. În varianta 2 în care știți că vi se cuvine și vedeți că vi se cuvine iubirea, respectul, devotamentul, fidelitatea în relație. În varianta 2 niciodată nu o să aveți gânduri de oare mă place, oare nu mă place, oare mă are doar pe mine sau mai are pe altcineva, oare se întoarce, oare a uitat de mine. Niciodată nu o să aveți gândurile acestea. Deci declarați-vă mereu din varianta V2. Aceasta este varianta în care mă trezesc, continui ziua și ador. Și mi-o repet până când exteriorul îmi va arăta dovezi că da, eu sunt iubită, da, eu merit să primesc iubirea cu ușurință, da, eu merit să primesc și banii cu ușurință, eu merit să fiu tratată, să fiu plătită bine, să fiu tratată bine la muncă, la serviciu. Acestea sunt impresiile din varianta 2. Și mi-o repet, până când mintea mea înțelege asta. Și dacă a înțeles mintea, atunci circumstanțele se modifică în funcție de mintea mea. În varianta V2, bărbații sunt monogami, fetelor. Bărbații se întorc mereu la voi. Bărbații sunt hotărâți, asumați. Bărbații rămân acolo unde iubesc. Iar voi, fiind creatoarele vieții voastre și a realității voastre, decideți așa. Eu, și spuneți-vă numele, fiind creatoarea realității mele, decid că la mine bărbații se întorc și rămân. Aici rămân. Și faceți și câteva eliberări. Eu, și vă spuneți numele, mă eliberez de toate fricile legate de a fi văzută, mă eliberez de toate grijile de a fi văzută, mă eliberez de toate îndoielile de a fi văzută, mă eliberez de toate judecățile de a fi văzută. Eu mă eliberez de toate fricile de a fi respinsă, mă eliberez de toate grijile de a fi respinsă.
mă eliberez de toate judecățile de a fi respinsă. Eu mă eliberez de toate fricile de a fi mințită. Mă eliberez de toate grijile de a fi mințită. Mă eliberez de toate îndoielile de a fi mințită, de toate judecățile de a fi mințită. Eu mă eliberez de toate fricile legate de a fi ignorată. Mă eliberez de toate grijile de a fi ignorată. Mă eliberez de toate îndoielile de a fi ignorată și de toate judecățile de a fi ignorată. Eu mă eliberez de toate fricile de a fi insuficientă. Mă eliberez de toate grijile de a fi insuficientă. Mă eliberez de toate îndoielile de a fi insuficientă. Eu mă eliberez de toate grijile de a fi trădată. Mă eliberez de toate fricile de a fi trădată. Mă eliberez de toate îndoielile de a fi trădată. Mă eliberez de toate judecățile de a fi trădată. Eu mă eliberez de toate fricile de a fi abandonată. Mă eliberez de toate grijile de a fi abandonată. Mă eliberez de toate îndoielile de a fi abandonată. Mă eliberez de toate judecățile de a fi abandonată. Puteți să scrieți aceste exerciții, aceste eliberări sau puteți să le faceți cât mai des. După care urmează reprogramarea. Deci mereu, prima dată, când aveți timp, faceți eliberările mai întâi. Vă este teamă că nu se întoarce partenerul? Mă eliberez de toate grijile că nu se întoarce la mine. De a fi abandonată, aici se potrivește abandonul. Sau de a fi uitată. Dacă aveți frica că a trecut timpul și vă gândiți că ați putea fi uitate, eliberați-vă de acest gând. Da? Poate prima dată mă întreb cine în copilăria mea a uitat de mine. Când m-am simțit eu uitată? Unde am stat mult și am crezut că am fost uitată poate la grădiniță, poate la școală, poate afară, poate într-un parc, poate la bunici. Am avut sentimentul prelung că sunt uitată. Și faceți eliberarea. Mă eliberez de toate grijile, de toate îngrijorările, de toate îndoielile, de toate fricile. Că sunt uitată. Și faceți reprogramarea. Eu știu că este în siguranță să fiu văzută. Eu știu că sunt în siguranță să fiu expusă. Multora vă este teamă să fiți văzute. Este din rană de abandon și din rană de respingere. Eu știu că sunt în siguranță, că bărbații spun mereu adevărul. Eu știu că sunt vrută. Eu știu că sunt băgată în seamă. Eu știu că sunt de neuitat. Eu știu că sunt alegerea unică. Eu știu că sunt singura femeie din viața acestui bărbat. Îmi este familiară fidelitatea. Îmi este familiar să fiu aleasă. Îmi este familiar ca bărbatului să-i pese de emoțiile mele. Îmi este familiar să fiu preferata și favorita bărbatului meu. Îmi este familiar ca bărbatul să se întoarcă la mine și să rămână. Familiarizați-vă cu opusul a ceea ce ați trăit până acum. Dar este normal ca bărbații să rămână lângă mine. Este normal ca foștii să se întoarcă la mine pentru că mereu s-a întâmplat asta. Spuneți în minții voastre orice vreți voi, ea va crede dacă îi repetați de suficient de multe ori. Deci este doar un mecanism, indiferent că nu simțiți. La început nu simțiți, apoi vă treziți cu o surpriză că voi chiar nu mai credeți lucrul respectiv. Apoi vorbiți despre ideea de a fi soție sau iubita oficială a lui, pentru că sunt niște frici acolo. Vă este teamă să redeveniți iubita sau să fiți iubita oficială. Mă simt în siguranță să fiu parteneră. Mă simt în siguranță să fiu soție. Și vedeți acolo ce frici aveți legate de a fi soție și scrieți-le. Ce înseamnă soție pentru voi? Bineînțeles, prima soție este mama. De acolo ați învățat că a fi soție înseamnă niște riscuri.
Și ori de câte ori am crezut greșit despre soții, că sunt chinuite, că sunt înșelate, că sunt uitate, că sunt lăsate, că sunt ignorate, aleg acum să anulez, să decreez, să dizolv, să eliberez. Soțiile sunt cele mai iubite. Soțiile sunt respectate, sunt fericite, sunt prioritizate, sunt protejate. Soțiile sunt mereu în siguranță. Soțiile sunt ușor de iubit. Soțiile sunt ușor de păstrat. Soțiile sunt preferatele partenerilor lor. Îmi dau voie să fiu soție, îmi dau voie să fiu partener oficială, iar lui îi ofer încrederea mea ca soție. Am încredere în el ca soț. Îi permit să-mi fie soț. Îl văd cel mai bun soț din lume pentru mine. Am încredere în el. Și acum dă-ți voie să primești imaginar din calitate de soție. Ce vezi? Ce face el pentru tine ca soție? Și imaginează-ți ce poate face un soț. Te susține, te ajută, te respectă, te îmbrățișează, îți aduce flori, îți face cadouri, te ajută atunci când îi ceri ajutorul și nu numai. Se oferă să te ajute. Adorme lângă tine, adormi în brațele lui, te servește cu cafeaua, îți pregătește micul dejun, te ține în brațe, te simți protejată. Așa arată realitatea unei soții. Și eu fac parte din acea realitate. Eu, și spuneți-vă numele, fac parte din realitatea perfectă a unei soții. Așa arată căsnicia pentru mine. Siguranță, mă simt în siguranță în brațele soțului meu. Nimic rău nu mi se poate întâmpla. Aici revin mereu când mi este frică. Aici revin mereu când sunt supărată pentru că știu că el, soțul meu, mă protejează și mă alină de orice teamă, de orice îngrijorare. Soțul meu are ochi doar pentru mine. Îmi sărută fruntea, îmi mângâie părul. Mă simt în siguranță lângă el, îmi dau voie să mă simt în siguranță lângă el. Iar el se simte în siguranță lângă mine. Îi place să mă protejeze, îi place să mă alinte, îi place să aibă grijă de mine. Este responsabil cu mine. Îmi spune, eu am ochi doar pentru tine. Imaginați-vă că auziți asta. Eu sunt aici doar pentru tine. Ce minunat este să te am. Ce bine că ești tu, soția mea. Îmi doresc să trăiesc toată viața lângă tine. Și imaginați-vă o îmbrățișare strânsă, strânsă, strânsă. Sunt în siguranță lângă tine. Și spuneți-i numele partenerului vostru. Îți mulțumesc că ești aici pentru mine. Îți mulțumesc că rămâi aici cu mine. Imaginați-vă voi, apoi, stând în această îmbrățișare, că în jurul vostru se adună prieteni, familie și voi rămâneți așa îmbrățișați. Aceștia sunt martorii iubirii voastre. Și toți zâmbesc așa și sunt mulțumiți și sunt încântați și sunt emoționați. Deci, relația voastră aduce bucurie celorlalți. Toată lumea ține cu voi, toată lumea este de acord cu voi. Ce minunat se simte. Persoane care se opuneau acum sunt de acord cu voi. Se uită cu drag la voi. Prietena cea mai bună îți zâmbește, te felicită, îți face semn, mă bucur pentru tine.
Sunt fericită pentru tine. Felicitări. Felicitări. Ai obținut ceea ce ți-ai dorit. Relația ta de vis. O meriți. Tu meriți toate acestea. Univers, arată-mi dovezi. Univers, arată-mi dovezi. Univers, arată-mi dovezi. Scoate-mi în cale cât mai des. Scoate-mi-l în cale cât mai des. Spuneți-i numele, te chem acum la mine. Tu te gândești doar la mine. Gândul tău este doar la mine. Te gândești obsedant la mine. Tu nu poți trăi fără mine. Eu sunt singura ta alegere, mereu. Sunt singura ta opțiune. Tu nu poți vedea pe altcineva în afară de mine. Îți apar în vise, îți apar în gând. Eu sunt în inima ta. Univers, arată-mi dovezi. Univers, arată-mi dovezi că sunt meritoasă și că merit asta și că am deja asta. Univers, arată-mi dovezi. Și poate astăzi vei vedea cupluri îndrăgostite. Poate vei vedea femei radiante. Poate vei vedea inițiala numelui lui, numere la mașini. Poate îi vei auzi chiar numele. Poate chiar îți va scrie. Să fii atentă ce observi la gesturile acelor cupluri. Să fii atentă ce nu-ți place la ei. Să fii atentă și la ce se întâmplă în jurul tău. Cum vorbesc alte femei despre bărbații lor. Acelea sunt fricile tale care ți se arată prin oameni. Univers, arată-mi dovezi că sunt iubită. Univers, arată-mi dovezi că sunt aleasă. Univers, arată-mi dovezi că sunt prioritatea acestui bărbat, că sunt interesantă pentru el. Univers, arată-mi dovezi că sunt importantă pentru el. Univers, arată-mi dovezi că sunt mereu cea aleasă. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc.